Acest material a fost realizat în cadrul proiectului Erasmus Plus e-Classes. În cadrul acestui material, vă propun o metodă simplă, în 4 pași, de rezolvare a sistemelor de ecuații cu ajutorul aplicației Microsoft Excel. Primul pas este să introduceți elementele matricei și coloana termenilor liberi. Să presupunem că avem sistemul de ecuații alăturat. Vom introduce matricea asociată și coloana termenilor liberi. Pentru matricea asociată vom lua fiecare ecuație în parte și vom introduce valorile numerice din fața fiecărei necunoscute. Pentru prima linie, 2x minus y plus z minus t egal cu 1. Da? Aceasta este prima ecuație. Prima linie a matricei va fi formată din elementele 2, minus 1, 1 și minus 1. Da? Haideți să le notăm. Vom introduce fiecare valoare numerică în celula ei. 2, minus 1, 1 și minus 1. Perfect. Pentru cea de-a doua linie, elementele sunt 2, minus 1. Observăm că din cea de-a doua ecuație lipsește necunoscuta z, deci vom trece valoarea 0 și minus 3. Pentru cea de-a treia linie, elementele sunt 3, 0, minus 1 și 1, iar pentru ultima linie, elementele vor fi 2, 2, minus 2 și 5. Am introdus matricea asociată sistemului de ecuații alăturat. Acum vom introduce și coloana termenilor liberi. Coloana termenilor liberi este o matrice formată din 4 linii și o singură coloană. Este dată de valorile numerice care se găsesc după semnul egal. Astfel avem 1, 2, minus 3 și minus 6. Ce am făcut? Am introdus matricea asociată sistemului de ecuații, am introdus coloana termenilor liberi, deci am finalizat primul pas. La următorul pas, va trebui să verificați dacă matricea este inversabilă, adică dacă determinantul matricei este nenul. Pentru a calcula determinantul matricei introduse la punctul anterior, voi selecta celula în care doresc să fie afișat rezultatul. Inițiez formula prin apăsarea tastei egal. Funcția care îmi permite calcularea determinantului unei matrice este funcția m de term, iar ca argument selectez matricea introdusă la punctul anterior. Finalizez prin apăsarea tastei Enter. Observ că determinantul matricei introduse este minus 9, deci este diferit de 0. Asta înseamnă că matricea este nesingulară, adică admite inversă. La următorul pas, va trebui să calculați inversa matricei. Pentru a calcula inversa unei matrice, va trebui să fiți un pic atenți. Inversa unei matrice este tot o matrice, nu este o valoare numerică. Pornim de la o matrice pătratică de ordinul 4. Da? Am observat că determinantul este minus 9, este diferit de 0. Asta înseamnă că matricea admite inversă. Pentru a calcula inversa, ținând cont că vom obține o matrice, va trebui să selectăm zona în care vor fi afișate elementele matricei. Da, voi selecta 4 linii și 4 coloane, acest domeniu. Bun, primul pas, formata nu este obligatoriu, dar aleg să formatez celulele, să-mi fie afișate numere cu 2 decimale, pentru a nu avea prea multe decimale. Da? Orice formulă în Excel începe și cu semnul egal. Nu face excepție nici atunci când rezultatul este o matrice. Funcția este m invers. Da? Am introdus funcția, am deschis paranteza rotundă, selectez matricea, închid paranteza rotundă, până acum nimic complicat. Da? În afară de faptul că am selectat un domeniu, nu este nimic nou. Dar pentru a afișa rezultatul, va trebui să folosim combinația de taste Ctrl-Shift-Enter. Dacă atunci când obțineam ca și rezultat, în urma unei formule, un număr,
apăsăm la sfârșit doar tasta Enter, atunci când rezultatul este o matrice, folosim combinația de taste Ctrl, Shift, Enter. Da? Ctrl, Shift și Enter. Și iată, am obținut inversa matricei pătratice de ordinul 4 introdusă la pasul numărul 1. La ultimul pas, va trebui să înmulțiți matricea inversă cu coloana termenilor liberi. Mult a fost, puțin mai este. Iată că am ajuns și la ultimul pas, unde va trebui să calculăm produsul dintre matricea inversă și coloana termenilor liberi. Matricea inversă este o matrice pătratică, de ordinul 4, iar coloana termenilor liberi este o matrice cu 4 linii și o singură coloană. Deci matricea rezultată din produsul celor două matrice va fi o matrice formată din 4 linii și o coloană. Întâi vom selecta zona în care vor fi afișate elementele matricei rezultate. Începem prin apăsarea tastei egal, ca la orice formulă, iar funcția care îmi permite să calculez produsul la două matrice este funcția mmult. După ce am deschis paranteza, selectez prima matrice, virgulă, selectez cea de-a doua matrice, închid paranteza și ținând cont că rezultatul este o matrice, pentru a fi afișate toate elementele matricei, vom folosi combinația de taste Ctrl, Shift, Enter. Și astfel am obținut x este egal cu 0, y este egal cu 2, z este egal cu 1,67, iar t este egal cu minus 1,33. Oare aceste valori sunt bune sau nu sunt bune? Cum putem să ne dăm seama? Cea mai simplă metodă este să verificăm dacă ecuațiile sunt îndeplinite sau nu. Începem cu prima ecuație. Semnul egal 2 înmulțit cu x minus y plus z minus t și finalizăm prin apăsarea tastei Enter. Am obținut valoarea 1, deci prima ecuație este verificată. Haideți să verificăm și cea de-a doua ecuație. Poate doar am avut noroc la prima ecuație. 2 înmulțit cu x minus y minus 3 înmulțit cu t și finalizăm prin apăsarea tastei Enter. Și a doua ecuație este verificată, deci este clar că nu am avut noroc. Ceea ce am calculat, într-adevăr, am calculat corect. Celelalte două ecuații, ecuația cu numărul 3 și ecuația numărul 4, le veți verifica voi. Deci vă urez mult succes! Aceștia sunt cei 4 pași ce permit rezolvarea sistemelor de ecuații folosind aplicația de calcul tabelar Microsoft Excel.